Haideți să-ți povestesc tot ce trebuie să știi atunci când îți faci o rochie pe comandă. 1. Este necesar să vii la probă. Dacă îți dorești ca rochia să vină absolut impecabil pe tine, atunci trebuie să te prezinți la probe. Eu, în general, fac o singură probă pentru rochile pe comandă, în schimb, dacă modelul este un pic mai complex, te voi chema la 2 probe. 2. Trebuie să te prezinți cu lenjeria corespunzătoare. Este foarte important ca la prima probă să ai lenjeria pe care o vei purta cu rochia, sutienul și pantofii pe care îi vei încălța. Dacă ți-ai comandat o rochie care trebuie purtată cu sutien și la prima probă vii cu un model anume de sutien, iar la proba finală sau la ridicare vii cu un sutien care are alt format, este posibil ca rochia să nu mai vină bine pe tine. Încearcă să nu vii machiată strident. În timpul probelor vom îmbrăca, dezbrăca și ajusta rochia, ceea ce înseamnă că există șanse ca rochia să se atingă de față, să-ți pui mâna pe față, să pui mâna pe rochie, să se murdărească, ceea ce este o situație neplăcută pentru fetele de la atelier care lucrează rochița, dar și pentru tine. Încearcă să nu vii însoțită de prea multe persoane, pentru că prea multe păreri te pot induce în eroare. Ce-ți place ție pentru tine este posibil să nu-i placă prietenei tale pentru tine. Asta nu înseamnă că alegerea ta nu este potrivită. De-a lungul probei să-ți iei timpul necesar de care ai nevoie, să studiezi în oglindă cu atenție rochia. La fața locului trebuie să comunici designerului toate modificările pe care ți le dorești. Dacă tu ai plecat acasă nelămurită și demarezi o conversație pe WhatsApp sau la telefon, există șanse mari să fie erori în comunicare și în final rochița să nu iasă cum ți-ai dorit. Și astea fiind spuse, eu am plecat la treabă. Vă aștept la probă! Îmi doresc să creez în continuare pentru voi aceste filmulețe informative care în viitor vă vor salva timp, bani, stres, nervi, energie. Iar ca eu să pot face acest lucru am nevoie de susținerea voastră. Tot ce trebuie să faceți este să-mi dați follow aici și subscribe pe YouTube.